acolo atac. Mă duc săgeată, mă duc. Grav, bă, ai grijă, bă, băiatul, bă, băiatul, ai grijă, bă. Nicule, lasă-mă, bă! Lasă-mă în pace, mai ai puțină încredere în el. N-ai zis, bă, să avem încredere în el. Ce se poate întâmpla, Ricule? Ce se poate întâmpla? Să-l prindă aia, să-l bage într-un sac, să lege cu scoci, să-l arunce cu o bilă de aia de popice în canalul de apă cadă la Cernavedă. Da, ce-ți mai place exagerezi, bă, băiatule? Ce dracu exagerezi în halul ăsta, bă, nebunilor? Bă, tot ce fac eu acolo e făcut cu cap, mă. E ca la șac, înțelegi? Am toate mișcările gândite, sunt cu 5 pași înaintea lor. Așa ai zis? Ca la șac, tată. Ai uitat panoramă când am pus piesele de șac să jucăm, ai aruncat cu zarul, l-ai dat 6-6, ai sport în casă și ai luat calul tău și l-ai dus la mine în casă. Ia, du-te, bă, de aici, mă. Deci fii atent, știi ce am dat eu geană pe Motanu? Ca să-i prind programul, înțelegi, să înțeleg programul ăla, să-l învăț pe de rost, cum anume, să văd care-i treaba cu seiful ăla din spate, înțelegi? Și el, când a fost atent, eu, vultur pe el, și am văzut combinația de la seif. S-a dus la baie, mă, și când a scos ăla, i-a văzut combinația. Stai și râzi și vezi că e grav, bă, ce faci. Păi, mă, că și n-am apucat să zic până la capăt, ascultă-mă puțin. Deci am fiat, am văzut codul de la seif, 77... 2. I-am văzut codul și știi ce am făcut? I-am luat toți banii de seif, bă. Un leu nu mai are.